Salut, mă numesc Andrei Nomarian, am 31 de ani și sunt fondatorul și managerul Moldova National Youth Orchestra. Se ocupă cu mai multe lucruri. Cred că cel mai important este noi încercăm să creăm evenimente interesante, inovative și benefice pentru societate. Am început în 2011 și până acum au fost înglobați aproximativ 400 de tineri care au fost în cadrul proiectului din circa 10 țări. Profilul este, eu cred că ca băieți, fete 50-50, vârsta este de la 14 la 30 de ani, 32, dar media de vârstă este 22-23, deci suntem ok, suntem destul de tineri. Dirijorul ca job sau ca specialitate este o chestie mai rară, probabil, ca să vă imaginați, probabil în Moldova sunt circa, dacă vorbim de dirijori de orchestră, probabil sunt vreo 8-10, nu mai mulți dirijori, poate mai mult, dar cam în cifra asta. Dirijorul, de fapt, ce face? Transmite gândurile și viziunea compozitorului prin ansamblul ce îl dirigează, publicul. Deci este un fel de persoană care stă între notele scrise de compozitor și public. Da, top 3 dirijori de Moldova pentru mine, deci ar fi Victor Crean, care este un dirijor de cor, ar fi Alexandru Samoilă și ar fi Andrei Iorchevici, de origine ucraineană, care este dirijor principal la opera din Chișinău. Și, desigur, Carlos Kleiber, Gustavo Dudamel și Claudia Bada. Păi, probabil ca realizări ar fi, sigur că este orchestra care o dirijez și printre cele mai dorite orchestre în lume, desigur că sunt Berliner Philharmoniker, London Symphony Orchestra și multe altele, dar cred că Berliner ar fi în top și cred că orice dirijor visează să conducă astfel de orchestră. Dirijorul secolului 21 nu trebuie să fie cu siguranță un manager dedicat, adică ca un fel de manager, pentru că el nu trebuie să aibă doar aptitudini muzicale aprofundate, dar trebuie să aibă aptitudini de a conduce o comunitate de oameni, un grup de oameni, pentru că e vorba de 80, 100 de oameni, 120 și tu răspunzi nu doar de produsul muzical care îl realizezi, dar și de starea spirituală în colectiv. Deci aș compara cu sumedenie de meserii care tot ce înseamnă management, antrenor, nu știu, deci e o chestie de leadership foarte clară. Din punctul de vedere, nu. Toți sunt importanți, dar dirijorul este cel care stă la volan. El conduce mașina. Nu știu dacă așa ar fi, dar mă pasionează tot ce înseamnă vin și domeniul vitivinicol și cred că, de ce nu, ceva în gastronomie sau un business în gastronomie sau tot ce legat de mâncare. Cea mai teribilă zi ar fi pentru dirijor probabil când ar fi în concert și s-ar opri orchestra. Bine, la mine s-a întâmplat doar o dată, dar cu siguranță nu din vina mea cumva, pentru că era o lucrare foarte complicată, erau cu 400 de copii, orchestră și copiii au încurcat toate chestiile și am zis stop, ne oprim chiar în concert și reluăm de la partea aceea. Pentru că cât de cât să ajungem la finalul împreună, să ajungă hai să atât. Și a fost o situație când dirijam opera Mozart Salieri în Cluj, adică era o lucrare de licență la Academia din Cluj, de muzică, și dirijam cu atâta intensitate și bagheta ce de vreo 2 ori o sărit în aer și s-a dus prin sală, parcă era o rachetuță așa, știți, care zbura și din fericire tot era. Din fericire această baghetă care zbura în sală n-a produs victime, dar a fost ceva fain, chiar n-am putut asta niciodată. Au fost foarte multe momente așa mai bizare și locații bizare. Noi, în general, cântăm foarte multe locații neobișnuite, dar probabil ți minte că a fost o chestie mai bizară, mai puțin plăcută, când, bine, care nu au contat de anumiți de factori naturale, a contat mai mult, când eram la festivalul de Vânțăca, prima ediție, și așa o învântera că totul de pe scenă zbura, pupitre, note, și ți minte când trebuia să dirijezi și cineva, deci ca să cânti trebuia să cineva să țină partitura ca să nu zboare sau pupitrul, deci a fost o chestie foarte faină. Probabil cel mai important concert al orchestrei a fost la Berlin în 2017, pe 27 august, la Konzerthaus Berlin, cu siguranță o să ținem minte asta. Pur și simplu cred că noi, cei care încercăm să formăm anumite gusturi, trebuie să lucrăm intens la chestia asta ca să promovăm muzica de calitate în spații cât mai accesibile pentru ascultători.